El poartă în sine însuși întreaga lume, dar nu-i cară greutatea. Vă zic vouă, dacă nu aruncați peste bord argintul și aurul vostru, vă vor duce cu ele la fund. Căci omul este stăpânit de tot ceea ce stăpânește. Totul este izvor de înțelepciune pentru cel înțelept. Pentru cel neînțelept, înțelepciunea însăși este neghiobie. Vai celor care auzind nu aud, și vai lor care văzând nu văd. Stăpânul și slujitorul sunt asemenea. Îți poți oare număra slujitorii? Este vreun vultur sau șoim, este vreun cedru sau stejar, este vreun munte sau stea, este vreun ocean sau lac, se află vreun înger sau rege care să nu te slujească? Nu este lumea întreagă în slujba ta? Îți poți număra stăpânii? Este vreun gândac sau vreo muscă, este vreo buvniță sau rândunică, este vreun ciulin sau ramură, este vreo pietricică sau coajă, este vreo baltă sau picătură de rouă, se află vreun cerșetor sau vreun tâlhar, care să nu fie slujiți de tine? Nu ești tu în slujba lumii întregi? Căci tu, îndeplinindu-i lucrul ei, lumea ți-l îndeplinește și ea pe al tău. Și făcându-ți propria ta lucrare, faci de asemenea lucrarea lumii. Capul este stăpânul pântecelui, dar pântecele nu este mai puțin stăpân al capului. Nimeni nu poate sluji decât dacă este slujit când slujește. Și nimeni nu poate fi slujit decât dacă slujește celui care slujește. Slujitorul este stăpânul stăpânului. Slujitorul să nu-și plece capul și să nu-și îl înalțe prea sus stăpânul. Zdrobiți trufia ucigătoare a stăpânului. Smulgeți din rădăcină chinuitoarea rușine a slujitorului. Țineți minte, cuvântul este unul. Iar voi, ca silabe din cuvânt, sunteți în fapt una. Nici o silabă nu este mai nobilă decât alta, nici mai neapărat trebuincioasă. Multele silabe sunt de fapt doar o singură silabă, chiar cuvântul. Astfel de monosilabă trebuie să deveniți voi dacă vreți să cunoașteți bucuria de neînchipuită a acelei iubiri de sine, care este iubirea pentru tot, pentru orice. Nu îți vorbesc acum ca un stăpân către slujitorul său, nici ca slujitor către stăpânul său, ci ca un frate către frate. Și nu aș vrea să te rănesc pe tine, ca nu cumva să sângerez eu. Așa că deschide-ți inima către mine, către aproapele tău, dacă vrei să-ți o zăvorești față de orice suferință. Cu mult mai bine este să nu ai deloc limbă, decât să ai una ale cărei cuvinte sunt reje și ghimpi. Iar cuvintele totdeauna vor răni și vor împunge, cât timp limba nu va fi curățată prin sfânta înțelegere. Vă îndemn să vă cercetați inimile. Vă îndemn să smulgeți toate stabilele din ele. Vă îndemn să azvârliți toate scutecele cu care este încă înfășat teul vostru, spre a-l cunoaște ca fiind una cu cuvântul lui Dumnezeu, veșnic în pace cu sine însuși și cu toate lumile care se iscă din el. Așa l-am învățat pe Noe, astfel vă învăț și pe voi.
prea scurtă uitare de sine este somnul. Este mai bine să-ți înnăbuși sinele treaz, ego-ul, decât să sorbi uitare cu înghițiturile mici ale somnului. Când sunt cu oamenii, sunt cu Dumnezeu. Când sunt cu Dumnezeu, sunt un om. Dumnezeu nu sunt mulți, Dumnezeu este unul. Dar multe și felurite sunt încă umbrele oamenilor. Atâta vreme cât oamenii aruncă umbre pe pământ, Dumnezeul fiecărui om nu este mai mare decât umbra lui. Numai cel fără umbră se află cu totul în lumină. Numai cel fără umbră cunoaște un singur Dumnezeu. Căci Dumnezeu este lumina și numai lumina poate cunoaște lumina. Totul este cimilitură pentru omul care cară o umbră. Căci omul acela pășește în lumină de împrumut, de aceea se potignește de umbra lui. Când veți fi străluminați de înțelegere, atunci nu veți mai arunca deloc umbre. Iar la un moment dat, ceea ce pentru voi este acum cimilitură, se va revărsa asupra voastră ca un adevăr înflăcărat, prea limpede pentru a trebui dezlușit. Vai, la fel cum ai sili un vultur să intre înapoi în coaja din care a ieșit, așa încerca să-l înlănțuiți pe Mirdat cu lanțurile voastre și să-l învăluiți în vălurile voastre. Ce nume ar putea vreodată să denumească un om care nu mai este în carapace? Care ținut îl poate cuprinde pe omul în care este cuprins universul? Ce străbuni îl pot socoti drept al lor pe omul al cărui singur străbun este Dumnezeu? Dacă vrei să mă cunoști bine, mai întâi cunoaște-te bine pe tine. Sunt călătorul tainic al fiecăreia dintre arce care înfruntă potopul amăgirii. Preiau cârma de câte ori capitanii mă cheamă în ajutor. Inimile voastre, cu toate că voi nu o știți, m-au chemat cu tărie încă de demult. Și iată, Mirdad este aici pentru a vă duce la liman, astfel ca în schimb voi să călăuziți lumea la liman, din cel mai mare potop știut vreodată. Nu spre a spăla cu totul pământul, ci spre a dezvălui cerul pe pământ. Nu spre a șterge urma omului, ci spre a-l dezvălui pe Dumnezeu în om. Mult mai nimicitor decât potopul lui Noe va fi potopul care deja s-a și dezlănțuit. Un pământ înnecat în apă este un pământ doldora de făgăduințele primăverii. Nu astfel este un pământ înnăbușit în propriul său sânge bolnav. Vi s-a spus că venirea călătorului ascuns va fi semnul sfârșitului. Nu vă temeți pentru pământ. Prea este tânăr și înfloritor pieptul său. Va alăpta încă mult mai multe generații decât puteți voi socoti. Să nu fiți îngrijorați nici pentru om, stăpânul pământului, căci el este nepieritor. Într-adevăr, nepieritor este omul. Cu adevărat nesecat este omul. El va fi creat ca om, dar de fapt se va naște un Dumnezeu. Fiți statornici, pregătiți-vă. Păstrați-vă ochii și urechile și limbile într-o postire, pentru ca inimile voastre să poată cunoaște foamea aceea sfântă, care odată îndestulată vă va face pentru totdeauna sătui.
Trebuie să fiți mereu sătui pentru a-l putea sătura pe cel lipsit. Trebuie să fiți întotdeauna puternici și statornici pentru a-l putea susține pe cel ce șovăie și pe cel slab. Trebuie să fiți pregătiți întotdeauna de furtună pentru a-i putea adăposti pe toți cei lăsați de furtună fără adăpost. Trebuie să fiți întotdeauna luminați pentru a-i putea călăuzi pe cei care pășesc în beznă. Cel slab este o povară pentru cel slab, dar pentru cel puternic el este o răspundere ușoară. Găsiți-l pe cel slab. Slăbiciunea lui vă adaugă putere vouă. Cel înfometat este doar flămând pentru cel flămând, dar pentru cel sătul el este o binevenită șansă. Căutați-l pe cel flămând. Prisosul vostru este nevoia lui. Orbul este o piedică pentru orb, dar el este un îndemn pentru cel care vede. Căutați-l pe orb. Întunericul lui este conștientizarea luminii voastre. Iată sună goarna pentru chemarea la rugăciunea de dimineață. Sună goarna altei zile, a altei minuni pe care o să o irosiți între îngenuncheri și ridicări, încărcându-vă stomacele și descărcându-le, ascuțindu-vă limbile cu cuvinte deșarte și făcând multe fapte care mai bine nu ar fi făcute și nefăcând faptele care trebuie făcute. Atunci, să nu ne ducem la rugăciune? Mergeți, rugați-vă așa cum ați fost învățați să vă rugați. Decât deloc, mai bine rugați-vă oricum, pentru orice. Duceți-vă, faceți toate lucrurile care vi s-au poruncit să le faceți, până când veți fi învățați de voi înșivă și conduși de voi înșivă, și până când veți învăța să faceți din fiecare cuvânt o rugă, din fiecare faptă o jertfă. Mergeți în pace, Mirda trebuie să se îngrijească de hrana voastră de dimineață, ca ea să fie îmbelșugată și bună. Ceilalți însoțitori erau foarte nedumeriți de purtarea noastră și ar fi vrut să-i afle temeiul. Unii credeau că învățătorul ne stârnise împotriva rugăciunii. Alții închipuiau lucruri ciudate despre cine ar putea fi el, spunând că el ne-a chemat noaptea pentru a ni se dezvălui numai nouă. Nimeni nu ar fi crezut că el este călătorul ascuns. Dar cu toții voiau să-l vadă și să-l întrebe asupra multor lucruri. Obiceiul învățătorului era ca după ce se elibera de îndatoririle sale în arcă, să-și petreacă timpul în grota care a târnat deasupra prăpastiei negre, grotă cunoscută printre noi drept Cuibul de Vultur. L-am căutat acolo în după-amiaza acelei zile noi cu toții, în afară de Samadam, și l-am aflat adâncit în meditație. Fața ei era străluminată și ei s-a luminat și mai tare atunci când și-a ridicat ochii și ne-a văzut. Cât de iute v-ați găsit cuibul, Mirdat se bucură pentru voi. Arca este cuibul nostru. Cum te spui că grota aceasta este cuibul nostru? Arca a fost cândva un cuib de vultur. Și acum? Vai, acum este o vizuină de cârtițe. 8 cârtițe fericite și cu Mirdad al 9-lea. Cât de ușor este să iei în râs, cât este de greu să înțelegi. Dar bătaia de joc întotdeauna și-a râs de batjocoritor.
De ce îți folosești limba în van? Dar tu ești cel care își bate joc de noi, numindu-ne cârtițe. Cu ce ne-am învrednicit de asemenea denumire? Nu am păstrat oare aprinsă flacăra lui Noe? Această arcă, odinioară doar o cocioabă pentru o mână de cerșetori, nu am făcut-o noi mai bogată decât cel mai bogat palat? Nu i-am împins noi hotarele atât de departe, încât a devenit o puternică împărăție? Dacă suntem cârtițe, atunci suntem cu adevărat meșteri săpători. Flacăra lui Noe arde, dar numai pe altar. Ce folos ați putea avea voi din asta, decât dacă voi ați fi altarul și inimile voastre, lemnele și uleiul? Arca este acum peste măsură de încărcată cu aur și argint. De aceea scârție și se apleacă din greu și este pe cale să se scufunde. A fost odată un timp când mama arcă era peste măsură de încărcată cu viață și nu căra nicio greutate moartă. De aceea adâncurile erau neputincioase împotriva ei. Feriți-vă de greutatea moartă, însoțitorii mei. Toate lucrurile sunt greutate moartă pentru omul care are credință deplină în divinitatea sa. El poartă în sine însuși întreaga lume, dar nu-i cară greutatea. Vă zic vouă, dacă nu aruncați peste bord argintul și aurul vostru, vă vor duce cu ele la fund. Căci omul este stăpânit de tot ceea ce stăpânește. Sloboziți încleștarea în care țineți lucrurile, dacă nu vreți să vă treziți în încleștarea lor. Nu statorniciți preț la nimic, pentru că cel mai neînsemnat dintre lucruri este neprețuit. Voi prețuiți mult bucata de pâine. De ce nu prețuiți cel puțin la fel de mult soarele, aerul, pământul, marea și sudoarea și iscusința omului, fără de care nu ar fi putut fi bucata de pâine? Nu statorniciți preț la nimic, ca nu cumva să statorniciți preț vieților voastre. Viața omului nu este mai scumpă decât ceea ce îi este lui scump. Aveți grijă să nu vă socotiți neprețuita viață, la fel de ieftin ca aurul. Ați împins la depărtări de kilometri hotarele arcei. De le-ați împinge până la capătul pământului, tot ați fi îngrădiți și mărginiți de ele. Marea este doar o picătură susținută de pământ, dar ea încinge și încunună pământul. Cu cât mai nemărginit este omul decât marea? Nu fiți atât de copilăroși încât să-l măsurați din cap până în picioare și să vă închipuiți că i-ați aflat hotarele. Puteți fi voi meșteri săpători, dar numai asemenea cârtiței care lucrează în întuneric. Cu cât îți sapă mai multe labirinturi, cu atât fața ei este mai departe de soare. Vă știu labirinturile, sunteți doar o mână. Voi vă socotiți desprinși de toate ispitele lumești și închinați lui Dumnezeu. Dar mult ocolite și întunecate sunt căile care vă leagă de lume. Nu am auzit eu patimile voastre săsăind și șerpuind? Nu v-am văzut pisma, lățindu-se și zvârcolindu-se pe însuși altarul Dumnezeului vostru? Sunteți doar o mână, poate, însă, vai, câte legiuni se află în acea mână!
Dacă voi ați fi cu adevărat meșteri săpători, așa cum spui că sunteți, de demult v-ați fi săpat calea nu numai prin pământ, ci și prin soare și prin toate celelalte sfere care se rotesc pe boltă. Să sape cârtițele căile lor întunecoase, cu râtul și cu laba. Voi nu trebuie să mișcați o geană pentru a vă găsi calea voastră împărătească. Rămâneți în acest cuib și trimiteți-vă conștiința să descopere. Ea este dumnezeasca voastră călăuză către minunatele comori ale ființării fără de făgașe, care este împărăția voastră. Urmați-vă călăuza cu inimi cutezătoare și neînfricate. Urmele pașilor ei, chiar și pe cea mai depărtată stea, vor fi pentru voi semne și chezășii, că și voi sunteți partea acelui colț de lume. Căci nu vă puteți închipui nimic decât ceea ce este în voi sau este parte din voi. Un copac nu se poate răsfira dincolo de rădăcinile sale. În timp ce omul se poate expansiona fără margini, căci el este înrădăcinat în veșnicie. Nu vă statorniciți vouă înși vă hotare. Expansionați-vă până când nu vor mai fi locuri în care voi să nu vă aflați. Expansionați-vă până când întreaga lume va fi acolo unde veți fi și voi. Expansionați-vă până când vă veți întâlni cu voi înșivă, până când îl veți întâlni pe Dumnezeu. Expansionați-vă, expansionați-vă. Nu faceți nimic în beznă, în nădejdea că bezna este acoperământ de nepătruns. Dacă nu vă rușinați de oamenii care, asemeni vouă, sunt orbiți de întuneric, rușinați-vă de licurii și de lilieci, cel puțin. Nu există beznă. Există doar felurite trepte de lumină care să răspundă nevoilor fiecărei făpturi din lume. Amiaza voastră este amur pentru cârtiță. Noaptea voastră adâncă este amiază pentru buvniță. Dacă întunecimea însăși poate fi văzută, cum poate fi ascunzătoare pentru ceva? Nu căuta să acoperiți nimic. Dacă altceva nu vă va da taina în vileag, chiar acoperirea o va face. Nu știe oare capacul ce anume se află în coajă? Vai de oalele pline de șerpi și de viermi când sunt ridicate capacele. Vă zic vouă, nicio răsuflare nu vă scapă din piept, fără ca ea să împrăștie în văzduh tainele cele mai de taină din pieptul vostru. Nici o privire nu scapă din vreun ochi, fără să ducă cu sine tot ce este ascuns în ochi, poftele și spaimele lui, zâmbetele și lacrimile lui. Niciun vis nu a intrat pe vreo ușă, fără să fi ciocănit mai înainte pe la toate ușile. Aveți grijă de cum încuiați. Aveți grijă ce vi se lăsa să pătrundă pe ușă și pe care le lăsa să se ducă. Însă dacă ați vrea să fiți scutiți de suferință, Mirdad este gata să vă arate drumul. Aceasta este calea pentru a deveni liber de griji și de suferință. Gândiți ca și cum fiecare gând al vostru ar fi înscris cu foc pe cer,
încât toți și toate să-l poată vedea. Căci cu adevărat așa este. Vorbiți ca și cum întreaga lume ar fi o singură ureche care caută să audă ce spuneți. Și așa este într-adevăr. Făptuiți ca și cum fiecare faptă a voastră s-ar întoarce asupra capului vostru. Și cu adevărat așa se petrece. Voiți ca și cum voi ați fi voința. Și așa sunteți într-adevăr. Trăiți ca și cum însuși Dumnezeu ar avea nevoie de voi pentru a-și trăi viața Lui. Și cu adevărat așa face El.